și de Nicoleta din Strătioara, județul Suceava. Familia Nițel numără 4 suflete. Maria și Carol, adică mama și tata, au împreună o fetiță. Dintr-o relație anterioară, Carol mai are un băiețel pe care îl cheamă tot Carol. Bună, sunt Maria, am 20 de ani și sunt o fire calmă. Ea este Sofia, are 1 an jumate și este răsfățată acasă. Salut! Sunt Carol, am 37 de ani, sunt omul bun la toate. Salut, sunt Carol, am 13 ani și sunt fascinat de jocurile video. Și împreună suntem familia Nițel. Bine ați venit la noi! Nicoleta și Ionut s-au căsătorit în vara lui 2016 și au împreună un singur copil, un năzdrăvan pe nume Lucas, în vârstă de 3 ani. Bună, mă numesc Nicoleta, am 25 de ani și sunt gospodina casei. Bună, mă numesc Ionut, am 27 de ani și sunt stâlpul casei. Iar el este Lucas și are 3 anișori. Și împreună suntem familia Mihalea, bine ați venit la noi! Familia Nițel locuiește în București într-un apartament cu 2 camere. Casa nu este a lor, dar ei au planuri mari pentru viitor atunci când s-au mutat. Deocamdată apartamentul acesta este de ajuns pentru cele 4 suflete de aici. Familia Mihalea locuiește la casă, ca să nu spunem la case, pentru că în curte sunt 2 construcții, una cu etaj și una fără. Confortabile și primitoare sunt amândouă și în plus aici este foarte multă curățenie de care se ocupă în primul rând mama. Viața Mariei nu a fost foarte roz la începuturile ei și nici ulterior. A fost chiar foarte grea și ca să vă faceți o idee, cel mai bine este să o ascultăm. M-am născut în Sărbeni, am făcut 6 clase, am plecat la vârsta de 14 ani acasă. Nu mă înțelegeam deloc cu părinții mei și nici cu frații mei. Certuri și bătăi și scandaluri. Și am preferat să plec mai bine de acasă și să mă fac viața așa cum consideram eu la acea vârstă. După ce am plecat de acasă, am cunoscut un băiat. Acel băiat, fiindcă eu eram mai mică, m-am băgat la muncă unde a putut el să mă bage la muncă. M-am angajat în București, făceam curățenie în apartamente ca să fie dat la gata. Tot salariul meu care l-am băga el la jocuri de noroc. Am stat o perioadă de 2 ani de zile cu el. La vârsta de 16 am hotărât să plec înapoi la părinții mei, că nu se mai putea. Am mers acolo, n-am putut să stau acolo foarte mult timp. A venit și el după mine. M-a luat cu forța. M-am băgat într-o mașină, am chemat poliția când am ajuns la el acasă. Și de atunci am rămas la părinții mei. M-au dus poliția acolo la părinți. De acolo am mai stat o perioadă foarte scurtă, în jur de o lună. Și am hotărât să plec din nou. Și am venit în București, am lucrat 1 an și jumătate în centru de colectare. Nu doresc să aibă nimeni durerea prin care am trecut eu. E foarte dureros să consider că nu mai ai părinți, că părinții tăi te-au abandonat, că fac diferențe. Dar asta e cel mai dureros pentru mine și încerc să-mi ascund durerea, dar câteodată nu mai poți. Dar sunt puternică, o fire foarte puternică. O credem pe Maria că este puternică și pentru faptul că atunci când a întâlnit pe Carol nu s-a dat în lături și a știut că el este sortitul ei. Sunt un băiat cu caracter, cu minte, liniștit. Îmi place foarte mult să repar și să ajut om. Acum lucrez electrician, noi suntem țigani de vatră. Țigani care nu știe limba țigănească sau să avem anumite reguli ca țigani. Nu contează în viață ce ești. În viață trebuie să ai caracter și obraz și capul jos atunci când trebuie. Și noi facem parte din oamenii aceia. Povestea de dragoste dintre cei 2 a început într-un mod considerat total neconvențional, acum 10 ani. Însă acum 3 ani, cât se poate de comun. Ne-am cunoscut pe Facebook, eram plecat din țară, am început să-i dau cerere de prietenie, nu mi-a aprobat, i-am dat un mesaj, nu mi-a răspuns. Nu că nu am vrut să-i răspund la cererea de prietenie, doar că eu nu prea stăteam pe Facebook. Eram mai mult cu munca, nu răspundeam pe Messenger și m-am hotărât într-un final să-i răspund la mesaje. Să zic, după o săptămână așa mi-a răspuns și am sfârșit. Încet, încet am început să cer numărul de telefon
N-au urs să mi-l dea. Și am vorbit o perioadă de 4 luni de zile pe Facebook. La un moment dat mi-a dat numărul de telefon și am zis să lăsăm Facebook-ul. După care mi-a zis că vine în România și dacă sunt de acord să mă duc la sora lui să-l cunosc pe el. Și am zis ok. Am ajuns în țară și totodată a fost cea mai frumoasă zi. Era la sora mea în casă, mă aștepta, eu am venit, un cavaler frumos, tată cu emoții, rușinoasă, parcă o văd și acum, exact cum e și acum. Să fiu sincer, i-am ascuns prima dată vârsta reală. Corect. I-am zis că am 27 de ani. Dar când a venit momentul să fiu față în față amândoi, I-am cerut buletin. Ba nu, mi-a dat buletinul. i-am dat buletinul meu. Și zic, uite, aici scrie 27 de ani. Și aia la care mi-a zis, nu, minți, ai 34 de ani. Și am zis, da. Ăsta sunt, ăsta mă cheamă. Dacă mă accept, cuplăm o familie. Dacă nu, fiecare cu viața lui. Și a zis, da, mai bine un om matur decât un copil. Am zis, ba în contra, am ce învăța că e mai mare decât mine. Și chiar așa a fost. Și tot atunci mi-a dat și un inel. În aceea seară. Mai aduce aminte cum? Normal. Cum? S-a pus în genunchi în fața mea și m-a cerut de soție. Și eu am început să plâng și am zis da. Și mi-a repetat cam jumătate de oră, da. Și da, a fost. Din prima căsătorie am un băiețel, 13 ani. I-am explicat că am un băiat din fosta căsnicie, a fost de acord, chiar i-a părut bine. Pe lume a mai venit și fetița și formăm o echipă de 4 persoane. O familie cu 4 membri. Exact ce ne dorim, fată și băiat, soția și eu. Pentru mine e cea mai frumoasă femeie. Ea e iubirea vieții mele. Te iubesc, soția mea. Și eu te iubesc. Trecem în Moldova, acolo unde Nicoleta nu are nimic de ascuns. Ce a făcut până acum și ce face acum cu viața ei. După ce am terminat liceul, am făcut o spătărie și domeniul în care l-am făcut în liceu a fost turism și alimentație și mi-am cumva continuat domeniul. În spătărie am lucrat și ca vânzătoare. În momentul de față sunt în concediu, creșterea copilului și este bine. Sunt o femeie gospodină, să zic așa, o femeie gospodină. Am și grijă de mine, bineînțeles, dar pe primul loc e familia, casa și după aia eu. Și Ionuț a avut parte de o viață liniștită până acum, dar asta nu înseamnă că mai puțin interesantă decât a altora, ba dimpotrivă. Am terminat liceul la 18 ani, după care m-am hotărât să nu mai continui studiile și lucrez la o stație PECO. Servesc la pompe, lucrător gestionar, încasări și tot ce ține de locație de PECO. Pasiunea mea este pentru motoare de teren, enduro, harduri. Soția mea la început a fost ok, după care am exagerat un pic cu ele, nu mai dădeam atenție familiei și copilului. Și când am văzut ce se întâmplă, am lăsat-o un pic mai moale și am doar, să zicem, duminicile. După care am rărit și duminicile și ieșeam, le căutam lor altă activitate, să meargă la mall sau în alte plimbări și eu mergeam 2-3 ore cu băieții pentru relaxare, pentru adrenalină, după care la o bere și așa mai departe. Așadar, o relație casnică în care mama este așezată, iar tatăl mai rebel ca băieții. Bine, asta doar dacă simplificăm lucrurile foarte mult. Prima dată ne-am văzut într-o vară, eu fiind la bunicii mei, dar nu i-am dat importanță. Sincer să fiu, nici nu l-am văzut bine. Cel mai bine ne-am cunoscut la liceu, l-am cunoscut, el deja mă cunoscuse destul de bine doar din priviri aici la bunicii mei. Eu eram tot așa pe caterincă, pe glume, am mers la un suc, am mai râs de dânsa, am râs cu dânsa și ea un pic s-a supărat, am vorbit cu vărul ei să ne împăcăm și de acolo o continua relația. Mi-a plăcut la el tot și îmi place și acum tot, chiar dacă e
așa cum e el, mai copilăros, mai... Îmi place. Îmi place așa cum ești tu. Mă deranjează uneori când ieșim cu prietenii mai muțăreala asta a lui. Dar nu de fiecare dată, uneori. Pe de câteodată nu ai și tu cum să te abții, nu râzi sau și-ți place? Da, și mie îmi place, și mie nu pot să zic că nu-mi place, îmi place. Vă dați seama, la o distracție fără unul de ăsta n-ai ce face. Nu este niciunul gelos. Am fost, pot să spun că eu, un pic exagerat gelos, deoarece eu eram cu un an mai mare la liceu și ea, rămânând la liceu în continuare, mai avea un an de făcut, mi-a fost teamă să nu o pierd și s-au rezolvat, am avut niște băieți care erau mai mici ca mine, am pus pe băieți camere de filmat și totul a fost ok în prima lună, după care a dispărut și gelozia, care nu este nici în ziua de azi. Eu nu știam treaba asta cu băieții, nici nu dat de înțeles așa ceva, că să fie... Au fost băieți în clasă cu ea care erau foarte buni prieteni cu mine, știam când mănâncă, când vorbește la telefon, ce faci, întrebam, unde acolo, dincolo mi se confirma și totul a fost ok. Ce zici cu eu? Închideți! Serios? Trebuia să spui acum tot. Mie ce nu mi-ai spus? Dar nu-i nimic, e bine așa. Păi dacă n-ar fi gelos, cred că nu m-ar iubi, nu? Eu știu că dânsul mai vrea o fetiță sau un băiețel, un frățior. Nu, o fetiță. Un copil mai vrea. Dar eu cred că nu e acum momentul. Păi nu e acum, că acum suntem la schimb de mame. După. Acum că Ionuț a dat pe față trecuta lui gelozie, putem să ne întoarcem și noi la lucruri mai serioase. La copii, la gospodărie. Ne-am căsătorit în 2016. După căsătorie, la un an de zile, a venit Lucas pe lume, care o comoară. După ce a venit dânsul, ne-am hotărât să ne mutăm aici, la țară, cum ar veni, la casăța noastră. Avem 3 viței, o văcuță, un purcel și 2 purcei mai mici, găini, 4 căței, 3 pești și 3 pisici. Aici în curte stau și socrii mei și bineînțeles că ne ajutăm unul pe altul la treburi, la gospodărie, la tot ce înseamnă curte. În primele 3 zile, cele 2 mame vor acționa în funcție de regulamentul casei în care ajung. Următoarele 4, ele vor impune familiilor adoptive propriile reguli. A venit momentul în care cele 2 mame se pregătesc de plecare. În București, Maria se teme. Știe că fără Carol este foarte greu. Hai să ne vedem întâi. Nu s-a fost puțin, măi. Câteva zile terminăm. Aduceți grijă de voi. Și Nicoleta se pregătește de plecare, luându-și rămas bun de la ai săi și pleacă cu mașina, că n-am găsit țanie pe care să scrie schimb de mame. Să-i crești de tata și de mama care vine, da? Stai mă, gurice, îmi dai? Hai, da. Mulțumesc. Mami, să ai grijă de tine. Și tu să ai grijă? Da. Și să ai grijă de asta mic și de mamica care vine? Da. Să fie totul bine, da? Pus la punct, și cum trebuie, da? Da. Ne-am învățat. Mulțumesc. Pa, mami. Cele 2 au plecat în sfârșit spre aventura schimbului de mame, însoțite de emoții puternice. Eu n-am fost niciodată atât timp plecat să lui. Stăt în permanență cu ei. Și mie... Nu fac griji că o să fie ceva în neregulă acasă, că e soțul, socrii mei, ăsta mic o să fie pe mâini bune și plus că o să vină o mămică care și dânsa are copii și știe despre ce-i vorba. Aș dori să ajung undeva unde sunt animale, păsări.
plăcea să ajung, cred că la casă, că trece mai repede timpul, am ocupații. Ca zonă mi-ar plăcea să ajung, nu știu, prin Constanța, București. Săltioara, județul Suceava. Da, n-am fost niciodată acolo. Wow! București! Super! Și că o să fie frig. Mă bucur că ajung unde mi-am dorit, la capitală. Cele două mame ajung fiecare acasă la cealaltă. Ele au la dispoziție o oră pentru inspecția casei și pentru citirea regulamentului. Chiar e un peisaj frumos, super frumos. Nu prea mă încânta ideea să ajung la bloc, dar ok, continuăm. Hai să vedem curtea. Sunt foarte multe lemne îngrămădite, aruncate. Prea-mi place ce văd. Wow, pânză de păianjen. Probabil nu a avut timp mămică să o dea jos. Aici trebuie aerisit. Este puțin dezorganizată curtea. E foarte, foarte frig aici. Extrem de frig. Am înghețat deja. Iar pânză de păianjen. Oh, mamă, ce-i cu ușa asta? Ce-i cu ea? Deci avem un porc, doi, avem și găini, și vacă, și eu am avut și vacă și vițel. Probleme cu icrasia, cred că aici a fost doar să zic și a reapărut sau clasa 6? Da. Scrisul cam lasă de dorit. Da, e foarte frumos aranjat totul. Asta cred că e și eu, cred. N-am mai văzut așa ceva niciodată. Un pic de praf. E foarte frumos living-ul și băuturile băgate pe pereți. Frumos. Bucătăria. Mică, e grasie. Văd micătit ciorbițe sau ceva, dar nu cred că facem noi asta. Aici este ciorbă. Sigur de pui. Arată bine. Iar aici arde umplut. Aoleu, mămicu. De ce mi-a lăsat mie ulei acolo? De ce? Mi-a lăsat, cred că, și mâncărica? Ulei. Țeapă. Astea trebuie mutate dincolo unde sunt în pahare. Astea puse separat. Și astea sunt ingrediente și nu cred că ar trebui amestecate toate. Aoleu, n-ai cum să mănânci așa ceva. Uite aici ce cu caloriferul ăsta. Vai, mamă. Vai, capul meu. Bur și iaurt. Nu cred că trebuie să stea aici. E frumoasă bucătăria, trebuie puțin aranjate, dar e ok. Chiștoace de țigări, în apă. Da, pânză de păianjen un pic, e grasie, cred că am. Wow, aici are baie. E foarte spacioasă baia. Oglinda nu este ștersă. Oglinda. Au, mamă. Oglinda trebuia un pic ștearsă un pic toată. Toaleta. Nu mă așteptam. Chiar nu mă așteptam la să găsesc așa. Adică, știi, mă gândeam la București, mă gândeam la ceva frumos, la curățenie, îți dai seama că e București. Dar nu mă așteptam să găsesc așa, sincer, nu știu, mă gândesc că poate pleacă, se mut din acest apartament și de asta nu pune accent pe curățenie, dar nu ai cum să nu faci curat atâta timp cât stă copilul. Deci nu ai cum să nu ștergi. Eu acasă nu țin uleiul așa în tigaie. El se rânțijește și nu-i bun. Noi de obicei nu ținem, dar a plecat soția și Și
și... Am zis să fie o surpriză pentru mama de schimb. Chiar a fost surpriză. Eu mă străduiesc să te ajut. Și tu ce faci, tata? Ce faci tu, țigară? Nu, stinge. Hai, te rog frumos. Mulțumesc. Începe cu foaia ta. Cu foaia, ok. Ce-i cu ăla acolo? Ăsta e tovarășul meu. Hai la tata. Faci. Acu ești de ăla. Am zis că o să l-am întrângit de Asta acolo. nu e cegă. Nu, e parfum. După primele impresii, mamele află regulile pe care vor trebui să le respecte în primele 3 zile. Bună ziua și bine ați venit la noi. Suntem o familie compusă din 3 membri, adică mama, tata și un copil. Eu sunt mama Nicoleta, am vârstă de 25 de ani. Mă cheamă Maria și am aproape 21 de ani. O mică tânără. Foarte tânără. Ionuț este tatăl din această casă. El are 27 de ani, copilul este Lucas și are 3 ani. Pe bărbatul cu care sunt îl cheamă Carol și are 36 de ani. Dacă nu era pandemia asta, ne căsătoream anul trecut. Într-adevăr, nu puteai face nuntă cu persoane multe, dar religios. Eu și Ionuț suntem împreună încă din liceu, adică de vreo 9 ani. Ionuț este un om foarte vesel, așa că e greu să stai supărat lângă el. Super. Eu sunt casnică, iar Carol este electrician. Nu vrei să spui că ești casnică? Nu. Noi avem împreună o fetiță de 1 an și jumătate, da, pe nume Sofia. Carol mai are un copil dintr-o relație mai veche, un băiat de 13 ani, care locuiește tot cu noi și pe care îl cheamă tot Carol. Același nume, dau să mă descurc. Reguli. Te trezești pe la ora 8 și prima dată a prins focul la șimineu și în baie. N-am mai făcut cu șimineu, nici cu focul, dar cred că o să ne descurcăm. Dacă o să ne ajute și tatăl, ne descurcăm. Eu nu beau cafea dimineața, dar fumez. Se vede. Sper să nu fumezi în casă la mine, o rog din tot sufletul meu să nu fumezi în casă la mine, are loc pentru fumători afară, pe terasă. Te ocupi de animale, faci curat, le dai apă, mulci vaca. Cu curățenia sunt ok, cu apa sunt ok, cu mulsul, vedem, trebuie să mă ajute cineva sau să fie cineva lângă mine. Am muls odată vaca, dar acum foarte mult timp și cred că am cam uitat cum se face. Gătești sau mai bine îl lași pe Carol să gătească. El gătește mai bine decât mine. Decât tine, poate nu decât mine. Vedem? Faci mâncare pentru prânz, iar când este gata, luați masa, atenție. Lucas nu mănâncă dacă nu îl lași să se uite la desene pe tabletă. Nu prea sunt de acord cu tableta. Faci teme cu Carol. Învață bine, dar tot are nevoie de ajutor uneori. Trebuie să vedem cum facem cu scrisul. Dai zilnic cu aspiratorul, cu mopul și faci curat ca Luca se joacă mai mult pe jos. Sunt de acord cu asta pentru că și Sofia mea numai pe jos se joacă. Să ne vedem cu bine. M-a dezamăgit un pic. Că e casnică și am găsit ce am găsit. Ok, comparativ cu ce am lăsat eu acasă în regulamentul meu, nu e mare diferență. E cam același lucru. În București, Nicoletei îi tremură imperceptibil bărbia. Nu știm de ce, așteptăm să ne lămurim. Bună seara! Bună seara! Mulțumesc frumos să știi cu tine. Numesc Nicoleta. Mulțumesc. Încă pe noi. Mă numesc Carol. Carol, îmi pare bine. Sănăța. Bună E seara. Sofia. Mai prințesă mică, măi, mă numesc Nicoleta. Mulțumesc, mulțumesc. Mulțumesc, mi-le dai toate mie? Și am un băiețel mic acasă. Să le duc la băiețelul meu? Da. Da? Nicoleta. Carol. Și ce faceți voi? Uite, așteptăm mama de schimb, dar suntem nerăbdători să vedem unde ajunge mama noastră. La Slătoara, comuna Stolpicani, județul Suceava. Wow, unde s-a agață harta în cui. Exact. Lasă că îmi pare bine La care ce învăța. Bucovina, dai... Are ce învăța Da, și exact. poate vine cu o nouă experiență. Stați la curte, la bloc, La curte. aveți animale? Am și animale. Aveți doar un copil, un băiețel, nu? Da, am băiețel de 3
anișori. Wow, se descurcă. Da, sigur se descurcă. Mulțumesc de asemenea. Sper să vă comandați și la noi aici. Apartamentul este închiriat. Sper să vă simțiți bine. Da. Nu știu, noi suntem oameni modești. Da, sper la fel, să ne înțelegem bine, sper la fel să mai pun un pic accentul pe curățenie, dacă nu vă supărați, dacă nu vă deranjați. Sunt tată de simplu. Dumneavoastră sunt dator din și eu executiv. Foarte bine, chiar mă bucur. Mama, în schimb, ești calmă, blândă. Mi se pare o persoană foarte ok, comunicativă și după mâinile ei muncitoare. Până să-l cunosc pe tatăl, până să-i cunosc familia, aveam emoții mari, dar acum m-am mai liniștit un pic după ce l-am cunoscut. Slătioara Maria nu prea are de ce să se teamă. Consideră că a avut noroc până acum. Să rămână. Mămica, tati. Mulțumesc. Atenție. Mulțumesc. De ciocolată, tati. Mulțumesc. Eu sunt Ionuț. Maria. Tata. Să întrebăm unde a ajuns mămica noastră. Mămica a ajuns în București. Foarte bine. Are 2 copilași. Să vă trăiască. Mulțumesc, are un băiețel de 12 ani și o fetiță de 1 an și 6 luni. Să vă trăiască. Vă place zona? Da, e frumoasă zona. Este. Așa, și câți ani aveți? Cu ce vă ocupați? Am 21 de ani, sunt caznică. Am înțeles. Soțul? Soțul meu e electrician de meserie, are 38 de ani. Fetița o am împreună cu el, iar băiețelul este al lui din prima lui căsătorie. Am înțeles. Nu mai fost căsătorit? Da, am mai fost căsătorit. Cum ți s-a părut locuința noastră? Îmi place că aveți animale. Lemnele sunt foarte multe împrăștiate peste tot. Și aș vrea să le așezăm sau, nu știu, să le ordonăm cât de cât, că sunt peste tot, prin toată curtea. Da, trebuie să mai faci încă o încăpere, că nu știu dacă o să încapă la cât. Măcar să încercăm să le așezăm. Mamica, mi se pare ok. Eu chiar mă temeam să nu fie o bătrânică ceva, să o car cu cadru pe aici, pe deal, pe graj, pe la baie, să o duc, dar ne bucurăm. Poate mai învățăm noi de la ea, poate ea de la noi. E o familie frumoasă și îmi place de ei. E prima zi a Mariei în Bucovina. Atenție, nu am spus prima dimineață de vreme. Am crezut că o să trezească înaintea mea, deoarece este o casă străină și când colo am avut surpriza de a nu fi trează. Cum ai gândit? Am trezit de multe ori, nu știu de ce. Posibil, ai schimbat și casa și locul și patul și tot. Te las să te pregătești, să te trezești și te aștept la cafeluță, la micul dejun. Hai, eu mă duc să pregătesc. Mă adaptez mai greu, deoarece e lipsa copiilor și a soțului meu. Cred că de asta nici n-am putut dormi aseară, dar sper să mă obișnuiesc. În București, Nicoleta este mai harnică și ia de dimineață în primire rolul de mamă. Bună dimineața! Bună dimineața, Aoleu, ce caldă, e bine! asta e noua noastră centrală, am dat acum dimineața la centrală. Dar nu e prea cald? Nu știu. Nu, mamică, deschidem ușile și să încălzim. Deschideți. Așa. Perfect. Cum ai dormit? Bine, bine. Am dormit bine, puțin gălăgie. Vă dați seama că la mine în sat nu circulația asta cu mașini, dar a fost bine. Mă așteptam la fetiță să se trezească mai des, dar au dormit destul de bine. Când am intrat în bucătărie, era scat jos, căldură, de unde e căldura, și după aia am văzut centrala. Putem să oprim aia sau să deschidem Să dăm mai ușa? încet centrala, nu? Da, da. Uite, de aici dăm așa. Uite acum. Neața. Ia uite cine a venit. Ia uite. Unde ce mergi în viața? E un bardo acolo. Uite acum de tate apă. Uite acum de apă. Așa face, de să fie fiecare dimineață. Asta nu face așa. Nu face așa. Probabil mama e mai rapidă, știi cum...
eu n-aș putea, pentru că eu plec la 5. Înțeles. Gata, șefă. Uite, dar nici la masă nu pot să stai. Da? Uite. Eu acasă nu țin uleiul așa în tigaie. El se rânțijește și nu-i bun. Noi de obicei nu ținem, dar am plecat tot ieri. Și pe repede înainte... Eu am uitat. Da. Am luat cu grava, plecarea și am zis să fie o surpriză pentru mama de schimbă. Chiar a fost surpriză. Poate încearcă soția de acum, știi, să evite, să-și facă timp, știi, să furiție. După aia să o voiești. Mi se pare așa ciudat cu copilul mic în brață și cu mâna aia tu să ții țigara. Nu mi se pare igienic, nu mi se pare sănătos, în primul rând, pentru aia mică. Poftă mare. Mulțumim. Mi se pare așa că nu mâncați. Eu? Da. Nu e problemă. Gândiți-vă că nu sunt aici. Cafeaua și țigara e cea mai bună. Cafeaua și țigara, mai ales țigara. Adică, nu? Păi da, fără țigară nu trăim, mămică. Micul dejun, prânzul, cina, toate e. Asta e prânzul și când împreună și... E cina, nu? Cina. Așa. E foarte mică fetiță. Nu plâng așa, știi? Mă gândesc la asta mică, dar cred că ei își dau seama că nu e locul potrivit aici pentru copii și sper ca pe viitor să iei măsuri. În slădioara, Maria mai are de învățat multe. Noroc cu Ionuț, că e profesor cu răbdare. Ai mai făcut până acum focuri? Dacă stai la București, la bloc? Am făcut odată focul acum 5 ani de zile. Dar de atunci nu mai știu. Soția ta a scăpat câteva zile de foc. Da, o recreere cu studiul ăsta. Împrăștie jarul, tot așa. Mai mult pe margine, să rămână și pe margine căldură. Pune din astea, le faci așa, le rupi și le pui și poți să pui lemne din alea mari să se aprindă sau să care. Pune mai repede până lemnele se strânge. Păi da, să-mi fac mai multe ca să-mi fac așa. Așa, și acum pui lemne, să încălzim în casă, stăm în frig. E fum? Nu e fum. Nu, mai puțin de foc la casă. Închide jos. Aici? Este tirajul prea mare. Da, închide complet. Așa, și împinge înăuntru. Așa. Așa, și acum... ia să fum. Dar închide din cauza la ziare. Păi închide... Nu, trebuie în jos să fie. Așa? Am fost un pic mai energic, nu am văzut când am închis șubărul de sus și de acolo a plecat tot fumul care nu a reușit să prindă focul. Și acum nu se mai aprinde încălzească. focul. Păi cum ai făcut, așa ne încălzim. Mai aduc niște apă să-l stingem? Arde prea tare. Adu. Mă duc să aduc un pic de carne să punem aici deasupra. Adu. Care e să... S-a dus flacăra. Ca în dragoste, trebuie să ții flacăra aprinsă ca să fie treaba bună. Mai jos te rog să-l aprind? Da, imediat. Păi dacă o lăsăm pe ea, mai mergeam, mai luam un rând de jachete și plecam și noi la plimbare, mai încolo, mai încoace. Eventual făceam în mijlocul casei undeva un foc de tabără să ne încălzim. Uite. Păi dar tu de ce deschis asta și păi da, uite, nu mai pot să le închid. Păi și pe asta le închid. Vreau să dea șmecher că, vezi, doamne, că el poate să-l aprindă, dar el îl aprinde, de fapt, cu tirajul dat drum. Și mie mi-l închidea. Și de asta nici nu se aprindea focul. Ne întoarcem la București, unde Nicoleta s-a lămurit cum stă treaba cu Carol cel Mare, așa că vrea să afle câte ceva și despre Carol cel Mic. Ce faci? Mă uit pe o aplicație. Am înțeles că ai avut lecții online. Da. Da? Și ți-ai făcut temele? Ți-ai, nu știu, lecții Da. tot? Da? Hai, te rog, lasă un pic telefonul. Pune-l un pic deoparte. Ok. Câteva momente. Așa. Și ia zi-mi tu mie, cum? Wow! Un scris de vis? Cine se ocupă de tine? La școală? Sau... Mai mult
mama. Și ce faceți voi împreună? Exerciții. Mă mai ajută la teme. Și dânsa n-are nimic de spus în legătură cu scrisul tău? Mereu. Și nu iei niște măsuri? Nu știu, adică... Mai exersez uneori pe o foaie goală. Și profesorii nu-ți spun nimic de scrisul tău, nu atrage atenția, nu știu. Uite că văd Bine, și online n-are cum să-mi vadă caietul și de-aia. Da, așa scrie, cred că de când ești la școală, nu online. Da? Online. Și la școală cum scriei? Scrie mai bine, mai frumos? Sau... Da. Păi scriam cu pixul. Cu pixul. Da, văd și cu pixul, la fel. Nu știu, ai zis că se ocupă mama de tine, da? Da. Tu crezi că dacă s-ar ocupa tata... Tot la fel ar fi. La fel ar fi? Da. Da? Adică amândoi fac același lucru și e bine. Tu îți dai silința? Da. Îți dai silința să scrii mai frumos? Da. Adică... Eu nu sunt genul ăla să scriu și gata, am terminat ce mi-a zis ăla. Nu, eu scriu ca să și înțeleg. Deci se vede că este un scris destul de urât. Foarte urât. Se pare că scrii frumos? Că ai scris frumos? Da. Nu știu, n-aș fi așa de acord cu tine. O să revenim și nu o să rămâi așa scrisul tău. Nu o să rămâi așa cu scrisul tău, da? O să-mi arăți că poți mai mult, dar nu vrei. Da? Da. Așa, consideră că este la scris sau la un nivel mediu, știi? Dar nu e sub mediu mult. Acum să dăm un pic cu aspiratorul, eu scot ăștia afară. Ok. În Slătioara e mult de muncă pentru că e o casă mare, așa că un aspirator cât mai performant ar fi foarte bun. Am și eu aspirator acasă, dar eu nu îl folosesc. Eu prefer mai bine să dau cu mătura. Da, dar să zice cu mătura dai și praful nu-l mai colectez la aspirator. Îți dai seama, se duce peste tot, se împrăște. Păi da, dacă dai cu mătura și după aia speli pe jos, nu cred că e și același asta e o lucru. variantă, dar de ce se împrăște cu toată casa sau, să zici, mizeria, când poți să o strângi. Deci și noi cu mătura nu zicem afară, pe terasă sau unde este, dar în principiu cred că aspiratorul ar fi mai ok. Hai, o secundă să strâng ăsta. Strângi tu, ok. Da. Și să dea și pe sub el, să nu ascundem ca pisica. Ce astea trebuie care în fiecare dimineață să fac. Eu nu fac așa des acasă, Emily. Când am șters praful acolo, am observat că nu era șters chiar recent, avea ceva timp de când era acolo. Deci nu e ca și cum zic ei că șterg zi de zi. Da, poate mă obișnui și voi face și la mine la fel. De ce nu? Da, de ce nu? Mai ales acolo fiind atât trafic și poluare și mașini, cred că și acolo se pune Da. praf și din astea. Pe tine cine te-a învățat să faci curate? Ai o vârstă fragedă, să zicem așa. Pe mine m-a învățat soacra mea să fac curat. A încercat să mă învețe să fac și mâncare, dar eu, fiind de la o vârstă mai fragedă, nu prea băgam la cap. Ai ascultat despre Da, eram mai copilăroasă, și am văzut că am greșit aici. Da, nu erai cu Trebuia acte să... reguli. Exact. Trebuia să ascult de ea, că îmi prindea bine. În ziua a treia în Slătioara, Maria este în căutarea timpului pierdut, pentru că doar în copilărie mai făcea ea ce trebuie să facă acum. Pune scaunul jos, nu se face nimic. Mi-e frică de asta. Gata, să o faci. Eu uite acum a venit cu fața. Pui găleata între picioare? Da? Între Adică picioare, așa. o ții cu Și picioarele. dacă mă calcă? Nu te calcă, dai cu mâna ca să dea piciorul mai în spate. Deci mai în spate. Așa. Hai că nu-ți face nimica. Da, nu vreau. Hai, Eu și cu așa. două mâini. Cu una o prinzi de țâță, una de țâță. Păi stai, mai întâi să mă învăț cu una. În X trebuie să prinzi. În X are 4 țâțe. Așa. Una de aici, una de acolo. Așa. Ok. Și tragi. Hai. Hai, cu forță. Hai, forță. Dar nu merge. Cum să nu meargă? Nici nu ai mult, doar până umple găleata. Da, să o duc la ta. Da.
Dar de unde că nu are? Cât mulți atâta mâncăm astăzi. Eu nu mănânc lapte, deci e ok. Și la copilaș ce dăm? Păi că găsim Luca noi, seara facem de pe lapte. aici. Ei, de râsul curcilor aici, în Bucovina Covacă, să cumpărăm lapte de la market. Pe care n-am trebuit. Păi dar nu merge. Încercăm la asta, la altă. Care? Dacă nu. Încercăm. La asta. Bă, dar e bun! Dă-și mie lapte. Măcar atâtica, ca să-i pun la lui Luca, vrei? Hai, dai. Nu vrem. Nici măcar n-ai murdărit găleata, da, păi să... Eu mă străduiesc să te ajut. Și tu ce faci, tata? Ce faci o țigară? Nu, stinge. Hai, te rog frumos. Mulțumesc. Începe cu fraiată. Cu fain, ok. Ce-i cu ăla acolo? Ăsta e tovarășul nou, hai la tata. A cui ești de ăla? Am Asta uitat să l-am trângit de asta acolo. nu e gel, e... Nu, e parfum. În București, Nicoleta, înainte de a fi harnică, este femeie, deci curioasă, deci pune întrebări și ultimul deci primește și răspunsuri. Spune-mi un pic așa despre soția ta. Nu știu, ce face dânsa? Așa, ziua, ce face... Ziua stă cu copiii, Stă cu se copiii. ocupă de cea mică, gătește, curățenie, cu cel mare. Da. Curățenie cred că mai puțină, nu știu, de asta am întrebat. De exemplu, ușile. Ușile așa sunt modelul, mama. Așa sunt modelul. Așa sunt din fabricație. Nu, eu mă refeream la mizerie. La culoare, nu? Nu la culoare, la Nu, mizerie. asta e o pictură, mama, nimic. Asta, e o pictură, mă scuzați atunci, n-am știut. Că... Mama, aici în București așa se poartă pictura. Nu trebuie să fie alb imaculată. După aia nu mai știi care e ușa, care e peretele. Ai dreptate, da, și poți să... Dar nu, gluma e glumă, dar, cum să spun eu, înțeleg că stați în chirie. Da, mama. Înțeleg treaba asta că și eu am stat în chirie, dar nu trebuie evitată curățenia, ținând cont că aveți Mai ales că avem copil De mic. acord. Deci nu trebuie. Deci el vine, pune mâna pe tot. N-ajunge, Și aici. mama, copilul. Încă nu ajunge? Încă nu. Bun, mai jos pune mâna. Mai Știți? jos, da, mama. Da, pune mâna. Vine, pune mâna pe calorifer. Nu are voie, fiindcă acel frige, iar ușa când se apropie copilul, are un semn să deschide automat, să închide automat. Serios? Deci nu spun cu răutate, deci nu, Nu, aici aveți nu luați în nume de rău Eu am sau vorbit ceva, până știi? acum, dar chiar unde se vede e vizibil Și nu mai zic de baie. Nu mai zic de... Baia nu, așa e direcție. La baie poți să zici oricât te zice că acolo eu am intrat în baie și în faianța asta e chiar și nu mă întrece nimeni din așa ceva. Ați văzut că nu este nicio aerisire în baie, nici ventilator nu există, nu există nici geam, se depune. Oricât ai faci curat, mâine se depune o piatră pe faianță. Ca și faianța. Nu mai am, nu mai am cuvinte, nu. Ce pot să mai spun? Nu. Se vede, ce să mai spun eu? Nu mai pot spune nimic. Soția mea are 20 de ani, merge pe 21 de ani și eu, după cum am cunoscut-o și până m-am mers pe față, ea de acum încolo începe să învețe sub familie, dacă pot să mă pronunț așa, se înceapă să știe ce înseamnă curățenie, mâncare, copil, etc. Ce cuprinde în familie. Ea încă cu mintea e copilă și de-aia nu am pretenții foarte mari la ea. Dar ai fetița, ai un copil, e a tău. Deci gata, maturizează-te. Da. Sper că să schimbă situația. Așa sper și eu să schimbe situația. E spre binele vostru. Noi căutăm să luăm casă pe prima casă, mămica. Am înțeles. În Slătioara, după cum spunea și Carol, Maria mai are de învățat. N-am văzut nici. Păi nici în Bucovina n-ai mai fost, ai zis că... Astăzi lecția despre afumătură. Ce gătim astăzi? Facem o ciorbă la ceaun de afumătură, cu cartofi și coaste afumate, cu niște șuncă afumată, cu bureți, cu multe legume, borș acro, ceva bun. Am înțeles. Asta e rășină de pe braz, care se ia, face și la un moment dat ce se topește, o să curgă pe aici, vezi, am dat o crestătură, o să curgă și tot lemnul din interior o să arde. Și nu o să mai avem nevoie de chirostei ca să punem ce unul să Și arde. o să cadă la pe jos? Păi nu o să cadă, până o să cadă o să fie gata și lemnul tot nu o să se termine. Șmecherie mare în Bucovina. O să încercăm și noi faza asta cu rășina, dar până atunci mai bine să stăm la masă. Mă rog, să stea ei dacă or avea stare.
Uite, aici o să stai între mami și tati. Aici la mijloc, da? Că ești băiat mare, să vedem, să-i arătăm la mami că știm să mâncăm acum singur, da? Nu pot mânc singur. Îți dă tata atunci. Nu vrei să facem schimb că ăla e al meu? Te rog, da? Așa și așa. Unde te duci? Lasă tableta, Luca, să ai la masă. Dar nu mai este tabletă. Vino încoace, te rog, să mâncăm fără tabletă. Hai, lasă tableta, vino. Hai, măi. Lasă tableta. Dacă fac fără tabletă, să știi că mergem undeva. Vrei? Hai să încercăm fără tabletă, da? Îți dau să mă... Ascultă-mă. Dacă mănânci, Lucas... Așa, o să supere mama pe noi și nu o să mai mergem nicăieri. Haide să vedem. Nu ești curios să vezi ce am găsit? Cum da. Cum... Hai că arată bine. Acum hai să vedem gustul, dacă... Ardeiul, dacă vrei. Da, ești super la gust. Super sau super, super, wow? Super, super. ok. Ok. Chiar dacă simțeam că mai e nevoie de borș, am simțit să îl las în pace, să nu-l supăr. Ia-o măcar pe asta. Ia aia și după aia dau eu. Jocul termin după aia. Vrei să ne înțelegem sau nu vrei să ne înțelegem? Da, jocul termin după ce mâncăm. Hai, ia măcar lingura asta și după aia îți dă tati, vrei? Consider că e un copil foarte răsfățat. Și probabil de asta și pleca de la masă. Probabil nu i-a plăcut ceea ce s-a gătit și el vrea altceva. Adu tableta, te rog frumos. Era un pic somn și deja lui când este somn, la fel și mie când îmi este foame, nu se mai poate înțelege nimeni cu noi. Și deja scăpăm un pic de sub control. De ce ești obraznic? De ce ai plecat de la masă? Vrei să te coce mame? Ți-i somn? Ți-i somn? Și nu poți? Consider că mama ar trebui să fie puțin mai implicată, deoarece tatăl lucrează și cred că ar trebui să-i mai taie puțin din răsfăț și cu tableta să-i o încerce să-i o ia. Mănâncă, mami. Dacă ai zis că e ok, ia și mănâncă. Lasă-l un pic că mergem imediat să-l culcăm. A venit și ziua în care cele două mame îi pun propriile lor reguli. În București, Nicoleta nu are deloc chef de glume. Tata nu va mai avea voie să fumeze în casă. Mulțumesc, de când ai Deci în casă. Și cu fetița în brațe. Adică, în sensul, dacă ești afară cu fetița, Nu în fumez. parc, știi? Nu ții fetița în brațe și cu aia la altă mână tu să fumezi. Da, mami, aici este ok, dar totuși suntem la etajul 8 și să coborâm la parter noaptea. Eu la 10 mai vin de la muncă, mai beau o cafea și mai fumez o țigară. N-aș putea noaptea să folosesc liftul într-una să fumez o țigară. Mai scadem puțin cu casa, cu fumatul, cu bucătăria. În restul puteți să-mi Nu, deci eu, cât o să stau aici, nu se fumează în casă. Ok. Tata va trebui să se ocupe de Carol, să-și facă scrisul mai frumos. Bine? Ok. Da? Vreau să facem curățenie generală în casă. Asta ce înseamnă în general asta? Iar tata mă va ajuta. Păi da, trebuie să-mi explicați ce înseamnă în Uși. general. Da, Gresie, da, faianță, da, da? Geamuri, da, aragazul, da, caloriferul, da, bucătărie și restul. da, Da? da. Așa. Cu ideile dumneavoastră și cu corpul dumneavoastră eu vă sprijin foarte mult. Ăsta e regulamentul meu și nu mai vreau glume. Respect. De astea, da? Respect. Hai, te rog frumos, că așa puteam să glumesc și eu în regulamentul ăsta. Bine? Mulțumesc. Și tata și Carol nu vor mai sta încălțați în casă. Ok. Da. Da? Da, mama. Nu vreau. Tu trebuie să te gândești la fată. Bravo, frate. Da? Trebuie să te gândești la fată, că am văzut fetița cum pune mâna pe jos. Te rog eu să nu... Respect. Da? Atât? Atât. Eu nu cred că tata mă va ajuta atât cât spune el da, dar chiar aștept să vedem.
Slătioara Maria chiar primește mai mult decât a cerut. Vreau să facem schimbarea de regulament. Am înțeles. Ok, vreau ca Luca să nu mai aibă tableta la masă. E foarte dependent de tableta la masă și aș vrea să încercăm să-i dăm, nu știu, ori niște jucării, să-i distragem atenția cu altceva. O să luăm o jucărie de lui preferate care dorește el și după aia o să vedem cum se comportă. Vreau să văd și eu zona aceasta. Da, zona aceasta să fie mai, să zicem așa, bucovineancă, o să ți-o prezint într-un cadru să punem calul cu ceva zurgălăi la gâș, o săniuță și bănuiesc că de mașină ești sătulă, să vezi, să trăiești clipa când vizionezi acest... Chiar e o idee bună cu calul și Sani. Vreau ca eu nu să fie mai drastic cu Lucas, am văzut că e foarte răsfățat și știu că e răsfățat de către tine. Deci aș vrea să fii puțin mai drastic cu el. Drastic nu știu dacă o să pot să fiu cu el. Da, vedem. Să mă atenționez în clipa în care vezi că am greșit și nu l-am, să zicem așa, certat sau... Ok, cum ți s-a părut regulamentul? Greu? Nu pot să spun că greu, dar nu mi s-a părut ok partea cu Lucas, că să fiu un pic mai drastic cu el, mai... Altceva mai de argumentat în regulament? Nu, așteptăm să dăm drumul la treabă să... Super. Nu știu dacă tata o să ne respecte regulamentul. Sper să-l respecte. Ne întoarcem în București, unde Nicoleta chiar este hotărâtă să nu lase deloc de la ea. Te-am rugat frumos, în regulament, să ai grijă un pic de scrisul lui. Bun, acum prima dată luăm Vreau acum temele. Și vreau acum să văd cum e tu măsuri în privința asta. Hai, Carol, te rog frumos, arată-i la... Eu ziceam când face școala, mai câte puțin și începe online, nu? Să stau lângă el puțin, și atunci și vedeai. Vreau acum să deschid un caiet. Dar cum v-ați făcut așa de rea? Nu sunt rea. Deci nu sunt rea. Deci deveni eu nu mama am rea. văzut, deci cât am stat eu aici, eu nu am văzut să vii să stai un pic lângă el. Știi? La teme. Sau... eu nu am văzut treaba asta. O carte Așa. și căutăm materia de fapt, materia de ieri. Puteți să o văd și eu. Ce spui, tata? Scrie mai bine decât mine. Scrie mai bine decât tine? Și frumos și drept. Carol, Ți se pare că e frumos și dar drept? aici e pix, aici e stilou, nu? Da. Și de ce aici mare, scrisul, că poți să scrii și cu pixul și cu stilou la același. Și aici e mic. Aici nu trebuie ochelari să mă uit, aici trebuie ochelari. De ce? Așa să scrie. Hai să scriem aici ceva. Ce ți-ai dorit tu de la mama de schimb? Așa, mi-aș dori mai mult de la mama. Citește. Mai multă dragoste. Nu, citește. Deci mi-aș dori de la mama mai multă... Nu. Sugestie. Nu, exact ce scrie acolo, da? Nu Da. mi-aș dori de la mama. Așa, uite, la mai... Stai așa. Nu, citește de aici. La mai mult. Pus o oare. De la... Deci, Nu înțeleg, hai cuvântul nu are. nu a reușit să descifreze ce a scris acolo fiul său. Nu știu, mi se pare ceva ieșit din comun. Chiar, nu? Tata, Deci, nu poți să zici că tu stai lângă el, nici, nu știu, sau ai stat lângă el. Mama, eu Deci, prea... 10%. Eu am repetat și Deci repet 5. într-una. Eu nu am ocupația de copii. Mama, am și zis din prima Trebuie zi. să-ți faci tot timp. Eu acum, momentan, am 2 joburi. Astăzi încerc să renunț la un job, măcar o perioadă, cât să revină copilul. Când îți reglezi scrisul, te corectezi și eu cred că e ok, atunci îți vezi o zi pe săptămână jocul. Însemnând sâmbătă ca duminica să fie o zi în care să te relaxezi, da? După aia începem o nouă săptămână. Este ok? Și în ziua aia toată ziua, Nu, doar 2 ore. mă bucur foarte mult că băiatului a fost confiscat PlayStation-ul. Foarte mult mă bucur și toate jocurile alea.
dimineața zilei a 5-a, în București, Nicoleta este pusă pe fapte mari. Are chef de muncă, dar așteaptă și ajutor de la tată. Mai, tata, mai. Eu mă străduiesc să te ajut. Și tu ce faci, tata? Eu trebuie să fiu în casă împreună să văd o fată. Băiatul face materii, am lăsat geamul deschis și fumă și o țigară. Nu, stinge. Hai, te rog frumos. Mulțumesc. Chiar dacă mă duc eu, nu știu, la baie sau mă duc până jos sau ceva, deci nu vreau. Ok. Da? Și mai am surprize din astea. Da. Bine. Hai, tata. Hai, te rog, ne apucăm de treabă și când iau pauză eu, atunci și tu o să mergi la țigară afară. În echipă, să înțeleg. Păi, normal, nu? Gata. Da? Dacă așa a zis mama, Păi, facem nu? echipă. Exact. Cu ce începem prima dată ca să... Păi, hai să vedem un pic cu ce începem, da? Începe cu faianța. Cu faianță, ok. O iau de aici? Sau peretele? Iau de acolo. Peretele ăla? Da. Deci ăsta de aici, da? Exact. Hai, ia. Eu mă duc să duc astea la baie. Tata? Da? Da, sus, ce facem? Și sus, aducem o scară, aducem unde sus? Acolo, așa, da, acolo. Deci nu zic de mucigai, tot, faianță. Aducem o scară, aducem... Vreau să facem acum și mucigaiul. Se poate? Nu se poate din cauza că dacă dau cu soluția e toxică și atunci este nevoie ca 3 ore să ieșim și atunci copilul trebuie să fie plecat. Și acum nu este momentul. Dar Promiți. că cât de curând vei da o soluție de la mucigai, integrație și vei zdrăvi. Și asta o promit pentru mine și familia mea. Exact, nu pentru mine. Corect. Cam greu, tata, cam greu să ia de aici toată... Dacă lăsați puțin, dați cu degresant, lăsați puțin să răsuneze, se ia. Da? Da. Sper ca pe viitor soția ta să crească mare. Mersi. Da? Și cât de cât să maturizeze, dar cât de repede să maturizeze. Asta îmi doresc și eu. Am spălat faianța asta până s-a spart. Ce crezi? S-a spart, da? Ia uite. Forțând, eu cred că s-a crăpat. Wow! Păi de-aia soția mea nu spală faianța. Am plecat în bucătărie, nu m-am uitat la ceas să văd cât este ceasul, dar în jur de o oră, jumătate, 2 ore. Am văzut că așa cu suflet făcea curat. Deci se vedea că face la el acasă curățenie. Ce-i cu ăla acolo? Ăsta e tovarășul meu, hai la tata. Ține puțin mâna ca să... Nu ține o mâna. Te rog frumos, Asta mâna. fără aviator. Ia! Uite că zboară! Auzi ce zici că ăla e singurul? Da, uite, vine de sus de acolo. Eu n-am gândit că a fluierat toată casa dimineața când aprindeai, vă spuneam. Dar vine de aici, sau de sus, de jos, nu știu. Că am văzut că și la baie mai apare așa după țevi. Ia uite, mama! Ia să vedem. Acu ești de ăla. Am Asta, uitat să l-am trântit asta acolo. nu e jeg, e... Nu, e parfum. Nu. E o grăsime când faci mâncare la cuptor să depune grăsimea respectivă. Mai tata, mai. Tu o să curiți toată partea aia că te-ai luat tu de mine și am... Partea da? Gata, mama, se execută. Deci, ca lumea tot. Tata nu a refuzat absolut nimic. Deci am pus eu să facă. Chiar m-am bucurat de treaba asta când îl vedeam cu cât suflet pune el acolo când ștergea ragazul cu cuțitul. Sper ca să vadă mama schimbarea care este, diferența puternică care este și să mențină. Să o mențină, da? Să o mențină mai mult. O să mențină curățenia asta, da? Păi dai seama că uite cât de greu e să stai să lași. Deci, vezi, da? Să lași și să nu reacționezi atunci când trebuie. Nu mă așteptam să ajung la schimb de mame să fac treaba asta, adică mă așteptam la orice, da? Da. Ce ți-am zis azi de papuci? Stai, Doamne, că sunt cu apă, vrei papuci în picioare? Ca de la 1 la 10 o notă, vei primi o notă de 8,5%. Murdar. Mizerie. Consider că ar fi trebuit să mă fi învățat cineva ca să știu anumite chestii. Deci nu trebuie să considere, adică pânza de pe ea genovezi, da? Probabil că am omis să o iau, nu a fost cu intenție. În acest timp, în Bucovina, boierie, Maisa este pregătită și arată foarte bine, dar mama este cu ochii pe Lucas. Ca să vedem, Lucas, ce-o gătit mămica noastră?
să vedem dacă și-a dus la bun sfârșit planul de a găti. Da? Încerc să-i dai tu sau eu? Nu știu cum vrei. Tati, hai Vrei să să-i dai vezi eu eu sau îi dai tu? după care să fac tu singur, da? Bine. Dar Ia nu să vrei să vedem. încercăm fără tabletă? Știi că am scris în regulament că ai vrea să mănânce fără tabletă. Da. Nu știu. Și ziceai de jucării. Poți să le iei, să mergi, să vezi ce jucării își dorește și să încercăm să lase. Bine. Luca, vrei să mergi cu mine să vedem ce jucărie vrei tu ca să fac cu ea? Du-te un pic cu mamișoare, zici o jucărie, Haide. care la tableta, da? Haide, te rog. Și o să mâncăm. Hai să mergem să îți aduc bibiota mică, da? Tati? Și lași tableta, te rog? Aoleu. Ia uite ce ți-aduce tati. Uite ce ți-am adus. Hai să dăm un pic tableta aici. Te rog, Te frumos. rog, te rog. Haide. Ia-l ușor. Uite, punem așa. Și uite. Uite, ai bibioa 1, 2, 3, 4, asta performantă. Și motorul, tati. Da. Uite, vezi? Și așa nu se încarcă, dă să o închidem puțin. Și hai să mâncăm puțin. Te rog. Hai, te rog, puțin. Joacă-te cu astea. Auzi? Joacă-te cu alea, că te... Păi joacă-te cu mașinuțele. Hai, te rog frumos. Lasă-o, bă. Se supără oamenii pe el. Să știi că o să mă supăr foarte tare dacă nu o lași puțin acolo. Auzi? Hai să încercăm. Nu o să mai vorbesc cu tine. Mari și jucăm fără tablete. Cu jucării. Da? Hai, joacă-te cu mașinuțele. Ia arată-mi și mie cum te joci tu cu mașinuțe. Cum merge motorul? Arată și mie, uite cum merge motorul ăla. Care e mașina preferată a ta de acolo? Asta? Bine, joacă-te cu aia. Dacă ia de aici. Dar în timp ce te joci și papi. Super. Așa. Hai. Hai. Puriță mare? Cum e? Îți place? Hai. Ce notă ai dat la mami? Păi ia gustă tu să vedem ce notă îmi dai tu. Tu ai încercat să nu se ardă? Crusta e ok? Da. Un pic. Că mai trebuie agătită. Da, foarte, foarte puțin. Foarte, foarte puțin. Ok, ce notă îmi dai la șnițel? Vorbesc cu tine, nu cu Luca, să nu. Păi noi cădem Nu, cu un acord, da, noi? nu. Îl întrebăm după și pe Luca. Eu te-am întrebat pe tine. Lucas, da. Să zicem 3,5. Intenția ta de a găti a fost ok. Mă bucur că ți-ai dorit să ne gătești tu ceva din partea ta. Important e să fim sături. Ia cu pâine. N-am încotro, o reglez din pâine. Ce amuzant ești. Cu siguranță nu se va respecta regula asta și pe parcursul timpului, dar ei decid în continuare ce vor să facă. Eu consider că ar trebui să nu stea la masă cu tableta și cu desene. Conform zicalei sunt greu bătrânii de oprit, Carol a prins gustul curățeniei, iar Nicoleta este destul de mândră de ce a realizat. Și m-am apucat și aici, că ne mai zis tot să facem și la baie. Da. Dar zi-mi un pic, ai dat cu depresant? Da. Boreții de baie sunt acolo? Acolo n-am ajuns, mersi frumos. N-ai ajuns, dar îți dai seama că... Da, ai dreptate. Deci se poate, da? Se poate. Da? Bun. Mă bucur Și eu. că se poate, da? Se poate, dar fără ajutorul mama nu prea se poate. Nu mă așteptam să ajung la schimb de mame să fac treaba asta. Adică mă așteptam la orice, dar... Nu prea la treaba asta. Lasă-mă, deci aici e prea lux. La alte case nu se știe. Dar, apropo, la baie la tine tot la fele? Sau ai altă culoare de păianță? Am altă culoare, nu, mă gândeam că... Ce culoare? Așa... Maro. Păi da, te pus maro, mama, să nu fie vizibil. Serios? Da, mama. Ce faci, tata, să faci? Nu, facem curat. Facem curat ca lumea. Mama, de ce v-a zis să dau aici? Eu vreau să-i arăt un exemplu, că i-am zis că... Păi, am zis să încercăm. Uite, mama, dau aici. Soluția de rău de tot pământ. Da. Dar e foarte bună. Mă doare sufletul. Ce doare sufletul, nu? Adică de ușurime, nici de fundă altceva. Hai de bună, ești tu presiune. Auzi? Da. Tata, Da? ce ți-am zis azi de papuci? Păi, ce papuci? Din picioare. Te dune că sunt cu apă, vrei papuci în picioare? Uite, și eu sunt cu apă, dar... Am probleme, mama, cu picioarele eu. Deci cam problematic sunt. Foarte. Ai probleme. Da, așa m-am zis cu mama.
și suflet în curățenia asta, cât s-a putut face, dar s-a implicat. Mulțumesc, mame, de schimb, că m-a sprijinit și văd lucrurile au mers foarte bine. Dar de ce-i pui aia? De ce-i pui aia? Dacă o pierd, să știu unde o găsesc. Așa e de sărbători aici, acum. Păi, dar la noi nu mai sunt sărbători. Unde vii cu ea, frate? Hai, pleacă de aici! Dă-te un pic deoparte. În ziua 6-a, norocul Mariei că nu s-a topit zăpada. Se pare că va fi o plimbare liniștită, dar te pui cu Ionuț? L-am încălzit puțin, după aia să meargă în parametrii lui, să nu am probleme cu el. Astea sunt canaci. Asta e zgardă, vezi? Diferite clopoțele sau zorgălăi mai sunt. Scută rămânuțele, du-te la mami pe cealaltă parte să te pună în lădiță. Nu-mi dă mie idei. Hai, mămăi! Hai că mai mergi, ce băi? Hai, mi-e frică! Da, și cum mai mergi să-i frică? Hai, pune locul ăsta, că nu se teme, da? Se temea, era frică, chiar dacă avea tupeul de București. Stella! Stella o cheamă. Da. Hai să mergem înainte, că aici ai venit, aici n-ai mai fost niciodată. Da, vrei să conduci tu? Nu! Nu, Lucas, condu tu. Vrei? Nu? Hai. Așa. Îți place? Vrei să mergem mai tare, mai încet? Nu știu. Mi-a fost foarte frică și mai ales că tata făcea niște glume tare, încet. Da, mi-a fost frică. Hai, Eu nu merg. Hai, la tata. Hai, lasă-l duce singur. Hai, învață-și tu să conduci. Nu vreau. Uite, așa. Nu vreau. Și dreapta. Așa, vezi? Așa se conduce. Zici, Nu zic. uita în dreapta, vișta în stânga. Vișta? Da. Nu, ține, te rog, că patinează. Nu patinează. Da, mă. Alunecă. Spune bine, Stella. Îți place? Da. E frumos. De aici e un platou, e pădure. Deci cam asta e zona. Astea sunt activitățile, asta e plimbarea cu calul. Da, Așa e la mulțumesc. noi în Bucovina. În acest timp în București nici urmă de plimbare și nu numai că stă în casă, dar se stă cam degeaba. Stai pe telefon? Nu aveai ore? La ora asta este ora 1. Am vrut cu tata să mergem pe balcon să aranjăm hainele și când am intrat în cameră, wow, surpriză. La ce ore încep școala? E oră de telefon acum sau e oră de învățământ? De școală? Și tu acum face școală? Ce face? Să se rade și mie? La ce? Hai, vreau să o ușor cu doamna să-mi cer scuze că întârziat. Tata, noroc că am intrat noi. Română, matematică, desen. Faci desen online? Da. Hai. Mi-a plăcut atitudinea tatălui față de el. Teoretic ai chiulit la română. Prima oră e româna, nu? Bună ziua, scuzați-mă că am întârziat. Bună ziua, Carol. Ideea este că tot lipsești mama de la ore. Ai avut ceva probleme? Sărmânța, sunt tatăl băiatului. La drum puțin stomagul și i-am dat un tratament, am fost la farmacie și la medicul de familie. Cer scuze, nu se mai întâmplă pe viitor și am revenit la ore. Vă mulțumesc pentru înțelegere. Tata nu a procedat bine că a intervenit și a găsit imediat un motiv pentru el. Bună ziua! Mă scuzați? Sunt mămica de schimb a lui Carol. Îmi pare bine, Nicoleta. Bună ziua, doamnă. Adevărul este că Carol a cam chiulit un pic și noroc că am intervenit eu un pic și am văzut cât este ora și știam la ce oră trebuie să fii dânsul online. Ideea este că el ar fi un copil bun, numai că lipsește mult, în general, să știți, adică nu e vorba numai de perioada de acum, da? Intră când are chef. Sper să înțeleagă, dacă fără școală nu putem ajunge prea departe, da? Exact.
Vă urez o zi bună și ne revedem mâine. Mulțumesc la fel. Să rămână așa zi bună. La revedere. Carolica. Ce mi-a zis, doamna? Tati, ești acasă. Nu poți să zici că ai plecat și ai pierdut mașina respectivă, e că ai întârziat 5 minute. Doamna, n-am prins mașina de 5, am prins mașina la și 10 minute, da? Ești acasă. Mai pierd conexiunea la internet. Unde avem un Wi-Fi și tu ai abonament pe cartela, nu? Nu, Nu poți să spui că pierzi conexiunea, nu-ți merge Wi-Fi, ai abonament în permanență pe telefon, da? adică nu poți să Internet spui, nelimitat. da, chestia asta că îți pierzi conexiunea la internet pentru să te pe TikTok. Din momentul de față faci lecțiile în ziua de astăzi pe telefon, de mâine fără telefon, pe laptop. Îl aprinzi doar numai când este școală, fără școală. Desene animate ți se taie, televizor ți se taie, telefon ți se taie. E clar? Aprins telefonul sau laptopul când înveți, numai împreună cu mama. Interzice tot. Adică el și școala. Atât. Și chiar mă bucură. Eu zic că va reacționa foarte bine. În casa nu o fac pentru mine și o fac pentru tine. Când vei crește, îți prinde ție bine, nu mie. Da, ce n-am învățat, dacă n-am putut să învăț să merg mai departe, că n-am fost posibilități, vreau să fiu ție aproape și să mergi tu mai departe. Da, să devii cineva. Aveți ce a zis, doamna? Fără școală nu se poate face nimic. E clar? Da. Deci, pentru situația asta aici ar trebui să vorbești și cu soția. Da, ar deci trebui foarte... să-mi plece foarte mult în... Maxim. Să-l ajute. Deci, maxim. Foarte mult. Am promis că te vei schimba și că nu mai chiulești. Promite. Promit că o să mă țin școală. Și că cum chiuleala cum ești. Și că nu chiulesc. Și că nu mai chiulești. Și că nu mai chiulesc. Eu nu fac așa promit că mâine îți iau o roată la bicicletă, nu. Asta nu e promisiune. Ca tată îmi pare foarte rău că fac lucrul ăsta și chiar simt o durere așa. Adică și eu m-aș pune în locul lui, dar îi prinde bine pe viitor lui. Ca de la 1 la 10 o notă, vei primi o notă de 8,5%. Murdar. Mizerie. Consider că ar fi trebuit să mă fi învățat cineva ca să știu anumite chestii. Deci nu trebuie să considere, adică pânza de pe ea genovezi, da? Probabil că am omis să o iau, nu a fost cu intenție. obiectivul să rămânem prieteni. Sper să fie ok și să rămânem prieteni. În București avem o mică surpriză în această poveste cu final neașteptat. Astăzi este ultima seară, ultima zi la voi, pentru mine. Păcat. Păcat? Da. Mă gândeam că Kiwi și toate alea, că plec. Din păcate dacă nu... Nu. Uite, și fata îi spune că îi pare rău că pleci. Îi traducă limba. Mă bucur că ne-am înțeles. Cu toate că am fost două pietre mai tari, să spunem așa. Mama, dar până la urmă am spus-o la capăt. Exact. Și mă bucur foarte mult că am putut să comunicăm împreună, să gândim ca doi oameni maturi, să vede experiența în spate care o ai. Adică ești o mamă puternică, cu toate că poate am făcut mici glume, mici scăpări de glume, care nu s-a potrivit în momentul respectiv. Exact, asta dar ai fost o femeie care ai știut să treci peste și ești o femeie puternică, să spun. Mulțumesc. Și apreciez pentru asta. Mulțumesc. Ca de la 1 la 10 o notă, vei primi o notă de 8,5%. Ia zi-mi ce. Fiindcă 1,5, fiindcă pleci prea devreme. Vei vrea să mai rămâi. Wow! Nu mă așteptam. Deci nu mă așteptam, mulțumesc.
soția schimbului de mame, iar Maria trebuie să plece la ea acasă, în capitală. Ce frumos dormi. Obosit. Da, sper să te mai revăd. Spune și la... Și Nicoleta trebuie să plece de aici, dar are o mică problemă, mai rar întâlnită. Să-mi iau la revedere de la păpușa asta mică, Pa. Pa, uite, să mai vin la tine, da? Te așteptăm? Da. Pa. Hai, și sper să nu mai auzim cu bine. Ia, vii cu mine? Vii cu mine acasă la băiețelul meu? Pa, pa. Dar nu pot, mama. Nu pot, lasă că mai vin la tine, da? Promit că mai vin la tine, da? Ha, vii la mine, nu pleci nicăieri. Du-te la tușita. Hopa! Cred că mergem acum mașină-i, pa. Pa, iubita. La revedere, să-mi până, pa, Carol. Drum bun să ai. Mulțumesc frumos. Cele două familii se întâlnesc la jumătatea drumului dintre cele două localități. Nici nu mai pot. Abia aștept să-l văd. Puțin. Este fric sau de dorul lui? De dorul lui? E dor de soțul tău? Mai întreb, normal că mi-e dor, de-abia aștept să ne întâlnim. Normal că mi-e dor, nu? Ți-e dor de soția ta? Logic, nu? Așteptăm momentul. Ce faci, măi? Ce faci? Ce vezi masca jos? De ce plângi? Mulțumesc. Mulțumesc. Bine. Cum a fost? Bine? Hai, Nu m-a întrebat. Te rog, nu întreba nimic. Nicoleta? Salutare, Carol. După o săptămână, cei patru au ocazia pentru prima dată să stea în jurul unei mese și să comenteze cele întâmplate. Ia zi-mi un pic, cum este la mine acasă? Ce ai găsit? Este foarte frumos la tine acasă. Mulțumesc. Îmi place foarte mult. Nu am găsit nici, nu să zic, mari defecte. Mulțumesc. Mulțumesc. Poți să încep eu? Cu siguranță. Da. Deci, pentru mine nu a fost așa frumos. Tu mi-ai zis că o să am mai mult de stat degeaba, dar nu, sub nicio formă. Murdar, mizerie, fără supărare îți spun, da? Da, nu supăr, te ascult. Și mirosul din casă, de să simte, trebuie aerisită foarte, foarte bine. Având în vedere că sunt la o vârstă mai fragedă și că nu am cu cine să mă învețe, consider că ar fi trebuit să mă fi învățat cineva ca să știu anumite chestii. Deci nu trebuie să considere, adică pânza de pe ea genovezi, da? Igrasia o vezi, ok, înțeleg acum, este rece afară, dar fetița cred că... Nu, dar igrasia, acum o șterg în maxim 2-3 zile, se face la loc. Crede-mă că am mai șters-o igrasia și s-a făcut la loc. Ok, și ce facem cu pânza de pe ea? Probabil că am omis să o iau, nu a fost cu intenție. Asta e. Orice femeie, orice mămică are o scăpare în casă. Eu la tine nu prea am avut ce să fac, a fost foarte ok. Noi mai mult ne-am plimbat. Am fost pe cortie, nu? Wow, da? Super! Da, am fost cu Sania, m-am speriat de cald. Ne-am întrebat cu cald, cu Sania. Deci, pentru tine a fost o vacanță, pentru mama, în schimb, a fost, mi-am venit un șef în casă și a zis, hai, să nu știi de unde. Cam așa ceva a fost, știi? Dar promit ție și mie și în fața la... Bine,
voi fi în Să spatele fi tras o orice concluzie sau o experiență din asta, să vedeți, să puneți îmi punct pare și bine. de aici să o luați, Nu, pentru mine orice experiență nu chiar mă ajută. Ai înțeles? să o luați de la zero, să vedeți, hai Eu să vedem. nu apreciez așa cum e. Sper că să schimbă. Da, corect. Da, am învățat multe de la voi din casă. Și împreună să Din faceți, gospodăria voastră. Mă bucur. Sfatul meu pentru tine este să te maturizezi. Ai o fetiță, ai un soț, ai un băiețel, ai o familie. Și sper ca soțul să fie alături de tine. Pentru asta, hai să ciocnim un par. Ce ziceți? Este ok? Sper Să ne revedem. Exact, exact. Sănătate. Și noroc. Mulți ani. După o săptămână, Maria ajunge în aceeași casă de unde a plecat, dar cu siguranță schimbarea este în ea însăși. Bună seara! Ce păi prințesă mea? Bine ați venit acasă. Asta e mama pe radă care o știa. Wow! Cum a fost cu mama în schimb? Bine. V-a plăcut? Da. Dar cum a fost acolo? Frumos. A fost o experiență frumoasă pentru mine, am avut ce învățat acolo. Și Nicoleta ajunge în Slătioara și chiar dacă nu rostește cuvintele, știm că în capul ei acestea sunt casă, dulce casă. Bună seara! Bună seara! Bună seara! Bună seara! Dar uite ce n-a venit! Mai mămică, ce faci? Măi, dar mi-ai crescut, Lucas! Ce faci, mama? Măi, ce faci, măi? Ce faci? Așa picată că vine mama! Ce faci, măi? Mă, boboc! Mi-ai crescut, mori! Uite, uite! Ce faci? Ce faci? Această experiență a fost una plină cu surprize. Mi-a plăcut, așa cum a fost însă, mi-a plăcut foarte mult. O lecție în viață a fost această experiență. Până în acest moment, clasamentul în concursul Prima Mamă este următorul. Nicoleta le-a spus că la ea în familie nu prea s-au schimbat lucruri. Lucas mănâncă și acum cu ochii în tabletă. Nicoleta a reușit să se angajeze la o brutărie și muncește doar noaptea. Ziua ea petrece mai mult timp cu Lucas. Maria ne-a spus că ea și Carol au terminat curățenia generală începută de Nicoleta. Carol cel mic se ține de școală, este silitor, chiar dacă scrisul lasă de dorit. Cele două familii păstrează legătura. Deschide-te, robușa! În colțul din stânga, Cosmin Domnie, de ce nu mănânci? se hrănește cu paie pe foc. Auzi pe frate tău? În colțul din dreapta, Dumic, Declarăm la mama de schimb război! gata să-și devoreze adversarii. O alung chiar eu! Mâncarea nu le place, Bă, dar au un apetit fan.